La o săptămână de la tragedia de pe Nistru din satul Răscăieț, Ștefan Vodă, ministerul din jurul Înnecului cu implicarea grănicerilor transnistreni nu a fost elucidat. Expertiza medico-legală efectuată de medicii legiști din Ștefan Vodă este ținută în secret de ochii jurnaliștilor, chiar dacă rudele decedatului au primit constatările privind cauza decesului. Autoritățile publice locale sunt îngrijorate nu doar de prezența continuă a acestor forțe ilegale în imediat apropiere de sat, dar și de potențialele tensiuni de la alegerile parlamentare anticipate, ce pot apărea pe fonul acestei întâmplări. Desigur că localnicii sunt înspăimântați într-o oarecare măsură, fiindcă poate au fost confruntări cu grănicerii din partea transnistreană și anterior, dar nu cunosc cazuri concrete. Dar este lumea înfricoșată, deoarece avem plaja în localitate, când copiii și maturi chiar se duc la scaldat și foarte des trec pe malul stâng al Nistrului din joacă, chiar se joacă copiii acolo. Și sigur că de acum trebuie să fie toți mai prudenți. Nu putem să știm la ce te poți aștepta de la ei. E o zonă necontrolată, e o zonă fără influență. De acum în sat se vorbește, oamenii dau diferite propuneri, că să nu-i primim, să nu organizăm secții de vot în localitate, în urma acestui caz, adică nu e bine atunci când noi îi primim deschis la noi în localitate, dar se întâmplă așa cazuri din partea transnistreană. La alegerile prezidențiale din anul 2020, consilierii locali din Răscăieț au avut deja o încercare de a nu permite deschiderea secțiilor de vot în localitate, însă decizia a fost în cele din urmă abrogată la insistența Comisiei Electorale Centrale și a Cancelariei de Stat. Primarul satului susține că nu există nicio divergență între cele două maluri. Probleme ar fi doar în așa numitele autorități. Oamenii au rude și des se întâlnesc, chiar în zilele de weekend, locuitorii de pe malul stâng vin la piața din Olănești, după care la cea din localitate. Pentru a menține situația sub control și în continuare, autoritățile intenționează să facă o campanie de informare. Am vorbit cu polițiștii de sector și avem în plan să ducem un lucru cu tineretul, cu localnicii, fiindcă adulții se duc la pescuit, copiii la scăldat și, desigur, trebuie să facem o campanie de informare către localnici ca să fie prudenți, atenți, să nu meargă singuri, să meargă împreună în grupuri și să cât mai departe să se ferească chiar de să nu se duc pe malul stâng al Nistrului. Victima a fost deja în vizorul Tiraspolului și în trecut, cu mai bine de o lună în urmă, bărbatul a primit o pretinsă amendă din partea acestora, la fel pentru pescuit ilegal. Victima a achitat penalizarea. Rudele spun că data trecută persoanele în formă care patrulau ilegal zona nu s-au băgat în apă și așa ar fi trebuit să facă și pe data de 11 mai. Familia nu poate crede în ipoteza de NEC, era convinsă că victima avea abilități de not de neîntrecut și spune că dacă nu ar fi fost grănicerii transnistreni, bărbatul ar fi trăit și astăzi. Toată viața a fost pe Nistru cu camera, cu prieteni care își aud, care își vorbesc, povestesc, spune că nu cred. Cineva l-a ajutat. Nu putea să neci. Dacă nu săriu ei în apă după dâns să-l prindă și nu-l aduce eu la malul lor, eu cred că el nu era decedat la moment. Era viu și înzăvăleat. Pentru ce? Pentru un pește? Că s-a dus să facă, să duc acasă, mănânci un pește, ori chiar pentru un pește, malul Nistrului trebuie să te ușidă. Nu cred că el tot așa ceva, nu cred că el să miești pe dânsul l-a pălit, l-a lovit, cred că la cap l-a lovit, nu știu, partea asta are leac de lovitură, nu știu, de la și dar el singur nu s-a lăcat. Este cunoscut faptul că după incidentul de pe Nistru, corpul neînsuflețit al bărbatului a fost dus de grănicerii transnistreni în Slobozia, acolo unde a fost efectuată o așa numită expertiză medico-legală, care însă nu a fost prezentată rudelor, la fel ca și presupusul proces verbal întocmit la fața locului. Eu personal am vorbit cu anchetătoarea referitor să ne libereze oricare act pe cazul dat pe dacă s-a pornit cauză penală și să-mi dă un număr oarecare sau să știm când se mi apropie, dacă
să avem un răspuns și ce s-a întâmplat. Dumnezeu personal a zis că nu-mi dă nici număr, nici o hârtie oarecare ca eu să pot demonstra că a fost la dânsul persoana înnecată sau a fost, eu știu, acolo ceva s-a întâmplat. Versiunea Tiraspolului este că victima s-a înnecat încercând să urce în barcă, iar așa numiții grăniceri au încercat să-i acorde ajutor. MGB-ul Transnistrean intenționează să deschide și un dosar penal, învinuind pescarii de braconaj. Poziția așa numitului Minister de Interne din regiune a fost transpusă și în expertiza emisă de aceștia. Medicul legist, care s-a eliberat pe expertiză de la dâns, fix așa a spus, că alte leziuni la dânsul nu s-au văzut. Numai cât s-au înnecat și atât. După care noi ne-am dus l-am luat decedat și l-am adus la Ștefan Vodă. Aici s-a făcut încă o dată expertiză. Medicul legist de la Ștefan Vodă fix așa ne-a comunicat că e numai de la nec. Altceva nu i-a găsit leziuni pe corp, ceva semne, nu i-a găsit nimic. Chiar dacă rudele decedatului au primit constatările privind cauza decesului, expertiza medico-legală efectuată de medicii legiști din Ștefan Vodă este ținută în secret de ochii jurnaliștilor. Am încercat începând cu 13 mai să obținem informații referitoare la aceasta, însă până astăzi oamenii legii ne spun că actul încă nu ar fi gata. Pe cazul dat, poliția din Ștefan Vodă a inițiat un proces penal, iar delegația Chișinăului în Comisia Unificată de Control a făcut apel către delegația Federației Ruse, reprezentanții Ucrainei și misiunii OSCE în comisie pentru a contribui la procesul de retragere a forțelor grănicerești introduse ilegal în zona de securitate și de asigurarea respectării prevederilor acordurilor din anii 1992 și 1998, potrivit cărora în zonă pot fi doar forțele misiunii de pacificare. În spațiul public au apărut mai multe informații, precum că victima ar fi fost bătută în momentul în care era scoasă din apă și ar fi avut 3 coaste rupte.